Bine ați revenit la Echilibru! Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, iar astăzi vorbim despre personalitatea evitantă și diferența dintre aceasta și anxietatea socială. Au fost deseori confundate aceste două tulburări până la urmă, pentru că anxietatea socială este o tulburare care este prezentă în foarte multe cazuri și în foarte multe situații, pornind de la celebrul trac de a vorbi în public, la care toată lumea are o reacție și un disconfort, mergând până la anxietatea socială, în care persoana are sentimente foarte puternice de anxietate, de frică, frica de a fi criticat sau ca ceilalți să-și facă o opinie negativă despre sine în public, în întâlniri cu oameni noi sau întâlniri care presupun mai mulți oameni. Când vorbim despre anxietatea socială, ne referim în mod deosebit la o ciclicitate, adică astfel de situații apar în condițiile în care persoana intră în contact cu un mediu nou care presupune mai mulți oameni și resimte un disconfort puternic, în mod special teama. Dar teama aceasta este întotdeauna în interiorul său și nu ia în vedere pe ceilalți oameni. Ceea ce vreau să spun este că persoana care suferă de anxietate socială are în vedere felul în care propria persoană se manifestă în exterior, iar ceilalți pot critica acest comportament. Adică, persoana care are anxietate socială consideră că nu va face ceva bine, ceva va greși, iar ceilalți vor critica, că nu este suficient de bună și nu se ridică la nivelul celorlalți cu care se întâlnește. Spre deosebire de anxietatea socială, care se manifestă doar atunci când sunt contexte sociale, când sunt întâlniri noi, la care nu știe practic la ce se aștepte și nu cunoaște oamenii, deci are un caracter ciclic, repetitiv, dar apare doar în aceste situații, persoana care are o tulburare de personalitate evitantă suferă de aceste simptome și nu doar atât, în tot timpul vieții sale. Când vorbim despre personalitatea evitantă, vorbim despre cineva care are dificultăți în relațiile cu ceilalți oameni. Absolut toți ceilalți oameni, inclusiv membrii propriei familii. Este persoana care se teme că orice ar spune sau ar face va fi ridiculizat, umilit, se va bate joc, se va râde, va fi respins și criticat. După cum vedeți, diferența este majoră între cele două despre care am vorbit mai devreme, pentru că atât timp cât vorbim despre un pattern de personalitate, vorbim despre o caracteristică constantă pe foarte mult timp, practic toată viața. Și practic afectează toate tipurile de relații. Nu mai ține de proximitate și de familiaritate, cum ține în anxietatea socială. Anxietatea socială se referă doar la oameni noi, pe când personalitatea evitantă are în vedere și oamenii pe care deja îi cunoaște. Personalitatea evitantă are în permanență în vedere ce gândește celălalt și pentru ce motive. Dacă în anxietatea socială este vorba despre propria persoană către ceilalți să greșească, în personalitatea evitantă, propria persoană este ignorată total, devalorizată total, iar accentul se pune întotdeauna pe ceilalți. Ceilalți sunt mai buni, ceilalți știu să vorbească, ceilalți știu să se comporte, iar propria persoană nu are aceste abilități.
Când vorbim de un pattern pervaziv de personalitate, adică ceva care rămâne stabil în timp și se perpetuează în toate situațiile, în mod special creând dificultăți în viața obișnuită de zi cu zi și în viața personală și profesională, avem în vedere această idee obsesivă care vine în permanență că persoana nu este suficient de bună. Se mai adaugă aici și o hipersensibilitate, dar mai mult decât atât, un hipercriticism. Persoana evitantă se autocritică în permanență. Tot ce face nu este bine, tot ce gândește nu este bine. Nu se știu exact cauzele care au condus la formarea unei astfel de personalități, însă se bănuiește că în copilăria mică au existat comportamente de bullying, de hărțuire, de denigrare, prin care persoana a învățat că nu contează pentru ceilalți. Propriile sentimente, propriile gânduri sunt tot timpul respinse și nu au valoare pentru ceilalți, nu sunt importanți. Persoana evitantă consideră în mod stabil și permanent că este neimportantă, că tot ceea ce are de spus sau de făcut nu contează. Desigur, asociat acestei idei apar și sentimente de tristețe și sentimente de furie, dar deseori este caracterizată de pasivitate. Doar se retrage, se inhibă și se retrage. Comportamentul pe care îl veți vedea în mod obișnuit la o persoană evitantă este că se izolează. Nu pentru că nu-și dorește contactul altor persoane sau nu-și dorește să vorbească cu alți oameni, așa cum este în anxietatea socială, pentru că în anxietatea socială persoana evită total oamenii pentru că îi se pare că totul va conduce către un dezastru și va fi pus într-o lumină negativă și atunci nu-și dorește să se întâlnească cu oameni, nu-și dorește să existe în contexte sociale. Personalitatea evitantă își dorește oamenii, își dorește foarte tare contactul cu oamenii, își dorește foarte tare să aibă relații normale, își dorește să fie valorizată. Însă se inhibă foarte puternic datorită anxietății, datorită acestei frici de umilire și de respingere. Ca atare, ceea ce face este să se izoleze în mod concret, plecând de la premiza că oricum o să fie respinsă și mai bine să se retragă de dinainte ca să evite durerea. În anxietatea socială se evită ridiculizarea, criticismul, în personalitatea evitantă se evită durerea respingerii efective. Personalitatea evitantă o veți vedea că ruminează foarte mult. Ce au gândit ceilalți, ce motive au avut, ce ar putea să nu le placă la propria persoană. Totul, după cum spuneam și mai devreme, este despre ceilalți. Ceilalți sunt importanți, ceilalți contează. Însă, la fel cum am subliniat și mai devreme, este vorba despre această pasivitate prin care personalitatea evitantă nu face nimic să afle părerile celorlalți sau intențiile lor sau motivele pentru care au spus un lucru sau altul, însă interpretează în mod negativ tot ce primește de la ceilalți. Categoric există o mare problemă în a primi validarea, în a primi laudele sau a se raporta în mod corect la realitate. Pleacă de la premiza de dinainte că nu este suficient de bună, că nu este suficient de capabilă, că este inutilă și nu are niciun rost să fie acolo sau să vorbească cu cineva și ca atare se retrage a priori de dinainte și refuză să mai dea curs. Veți vedea personalitatea evitantă izolată într-un colț. Merge la întâlniri, chiar dacă are toate simptomele de anxietate, chiar dacă ruminează foarte mult timp înainte, petrece extrem de mult timp în gânduri,
gândindu-se la toate motivele care ar putea să o umilească, să o ridiculizeze, se străduie să le facă pe plac celorlalți, ceea ce ridică un mare risc și vom vorbi despre acest lucru, însă se duce și participă la evenimente sociale pentru că își dorește conexiunea cu oamenii. Ceea ce persoana care are anxietate socială refuză să facă, nu participă, evită, participă numai dacă este cumva constrânsă sau obligată de context sau de cineva drag care insistă. Personalitatea evitantă se duce, participă, dar stă izolată într-un colț. Tot ceea ce face este să aibă un comportament politicos, retras. Zâmbește, dă din cap, dar preferă să nu vorbească, însă nu evită contactul direct. Este extrem de dificil pentru astfel de persoane să se integreze, pentru că, fiind totul despre ceilalți, au dificultăți în a evalua motivele reale și obiectivitatea situației, ca atare neputând să se raporteze în mod egal sau măcar echitabil la ceilalți, tot timpul se simte în inferioritate. Ca atare, tot comportamentul este de această manieră și de această natură. Tot ceea ce face este ca să-i mulțumească pe ceilalți, lucru care, cum spuneam și mai devreme, ridică riscuri. Ridică riscuri din perspectiva acelor tipologii de personalități și acelor patologii de personalități care manipulează și speculează aceste vulnerabilități și ajung să ceară lucruri sub titulatura vei fi grozav, vei fi extraordinar dacă faci acest lucru și cer lucruri periculoase sau cer exact acele lucruri care ar pune într-o postură de ridiculizare și de umilire persoana cu astfel de tulburare de personalitate. Din păcate, personalitatea evitantă acceptă aceste provocări și le acceptă doar pentru a primi acceptarea celorlalți și validarea celorlalți, că este ok, adică din dorința de a se integra și din dorința de a se adapta. La o vârstă adultă, persoana evitantă pare rece și distantă pentru că are experiența respingerii și are experiența abandonului și a umilirii și a ajuns să fixeze aceste comportamente pentru a se proteja, pentru că personalitatea evitantă este dezvoltată pentru protecție, protecția de durere și protecția față de respingere. Problema și riscul apare când personalitatea evitantă este prezentă la vârste mici. Aici apare un risc major pentru că ceilalți care provoacă la comportamente de risc și care îi cer astfel de excese și de a se supune riscurilor nu sunt încă formați și atunci tendința teribilismului este de a forța nota până la nivelul la care într-adevăr devine periculos. Lucru care se și întâmplă de cele mai multe ori, ceea ce generează acea răceală și distanță despre care vorbeam la început. Astfel de persoane au prieteni, dar puțini, foarte puțini și tendința către acești prieteni este să fie tot pasivi și extrem de ofertanți emoțional. Se deschid emoțional, dar nu vorbesc foarte mult despre ei, au tendința mai degrabă de a-l accepta pe celălalt exact așa cum este și de a accepta tot ce li se cere doar pentru a fi plăcut și doar pentru a rămâne. Prietenii sunt foarte puțini, stabili pe termen lung, dar de cele mai multe ori tipul de relații în care intră sunt relații toxice, pentru că
o relație armonioasă, o relație sănătoasă ar presupune și împărtășirea din partea persoanei evitante, lucru care nu se întâmplă. Persoana evitantă refuză să împărtășească despre propria persoană tocmai pentru a nu-l dezamăgi pe celălalt și a nu provoca ridiculizarea, respingerea, umilirea și atunci se retrage și este pasivă și doar acceptă lucruri. Tocmai de aceea, persoanele care au o tulburare de personalitate mai dinamică, mai activă, profită de acest lucru și manipulează această vulnerabilitate. În general, persoanele evitante trăiesc dezamăgiri, trăiesc tristețe și multă depresie pentru că inhibându-se și ruminând în permanență în minte motivele pentru care ceilalți nu i-ar place sau nu i-ar accepta, ceea ce se întâmplă este să se umple de negativitate. Veți vedea în permanență că aceste persoane vor vorbi negativ despre ele însele. Nu vor vorbi negativ despre ceilalți, dar foarte mult se vor autocritica și totul va fi sub o alură negativă, prezentă, permanentă, persistentă. Inclusiv proiecțiile asupra viitorului, perspectiva de viitor a propriei persoane, a lumii, a vieții, sunt și acestea negative, ceea ce nu se întâmplă în anxietatea socială. În anxietatea socială abia așteaptă să scape de evenimentul acela ca să se simtă bine, să se ducă acasă, să se ducă între prieteni, în familie și să aibă parte de bucurie și de entuziasm. Pe când persoana evitantă nu obține această bucurie, acest confort, siguranță, entuziasm nici măcar acasă. De asemenea, persoana evitantă are mari dificultăți în a avea încredere în oameni, pentru că este extrem de ciudat și de neînțeles pentru o persoană evitantă cum ceilalți oameni pot să aibă oscilații emoționale, cum ei se pot bucura cu entuziasm sau pot avea momente de tristețe care să și treacă. Este ciudat pentru că pentru persoana cu personalitatea evitantă nu există aceste oscilații, nu există și perspectiva în care să se simtă foarte bine. Au un minim de confort în propriul mediu securizant și liniștit în care nu intră aproape nimeni. Este greu de gestionat o astfel de persoană, mai ales la locul de muncă, atunci când este necesară împărtășirea informațiilor, deschiderea, comunicarea, ceea ce personalitatea evitantă refuză oarecum să facă datorită inhibării și datorită anxietății. Dar cumva n-ar trebui să ne lăsăm păcăliți de acest tip de comportament, pentru că persoana evitantă nu are tulburări cognitive și este chiar foarte capabilă. De cele mai multe ori IQ-ul este mult mai mare decât la celelalte persoane care sunt mai sociabile, care au un EQ mai mare, adică o inteligență emoțională mai mare. Persoana evitantă are un IQ mai mare, gândește mult mai mult, are mult mai multe abilități și soluții pe care le poate oferi cu obiectivitate și tocmai din această răceală și din această distanță, ținându-se deoparte de ceilalți, are capacitatea de a fi mai obiectivă decât alte persoane care sunt implicate acolo în problemă și sunt măcinate de griji și de emoții. Doar că, inhibându-se de cele mai multe ori, pierde aceste oportunități de a se manifesta, de a-și arăta potențialul, chiar și de a-și-l explora. Pentru că atâta timp cât anxietatea este atât de mare încât relațiile cu oamenii sunt amenințătoare și producătoare de suferință, inhibarea care se produce, acest mecanism de protecție, totodată conduce către a pierde oportunități, a pierde șanse, a pierde posibilitatea ca ceilalți să-i cunoască adevăratele capacități pe care le are. Per total, persoana evitantă este o personalitate pasivă, lucru care
poate să-i conducă către mari neplăceri. Acum, există opțiunea, deși intensitatea sentimentelor este foarte mare, există opțiunea de a-și depăși aceste temeri și de a învăța încet să-și asume riscuri. Nu este neapărat necesar să învețe abilități de socializare, pentru că le are, nu îi lipsește nimic. Doar acest blocaj este atât de mare încât nu își permite să le manifeste ca atare, ele nu sunt practicate și nu le cunoaște că le are. Ca atare, ceea ce trebuie să facă este să experimenteze. Iar acest lucru se poate întâmpla prin depășirea acestui blocaj. Pentru că este teama, este senzația de neputință. Pe de altă parte, atât timp cât există cogniția și există mecanismele cognitive care sunt normal dezvoltate și există abilitățile, pentru că indiferent cum a trăit toată viața, chiar și în retragere, tot a luat contact cu oamenii și știe cam ce ar trebui să facă, soluția este încet, cu pași mărunți, să experimenteze din ce în ce mai mult și să-și asume riscul de a fi în contact cu ceilalți, chiar dacă există pe undeva posibilitatea ca la un moment dat cineva să nu-l placă. Și dacă nu-l place, poate să manifeste acest lucru, poate să spună, poate să întrebe de ce și poate să trieze între persoanele care îl acceptă și persoanele care nu îl acceptă. Astfel, după cum vedeți, întotdeauna există soluții, întotdeauna există variante. Este adevărat că pentru ceilalți oameni care nu suferă de această tulburare de personalitate, este extrem de dificil de înțeles această retragere, această blocare efectivă. Este întotdeauna percepută ca fiind ceva personal. Nu știu ce are de nu vorbește cu mine, nu știu ce are de nu-mi împărtășește, am nevoie să-mi spună mai multe. Atât timp cât știm despre ce este vorba și înțelegem că nu este vorba despre o reavoință, ci de o neputință mai degrabă sau de o frică blocantă, putem să avem și măsurile necesare și soluțiile totodată pentru a depăși aceste situații dificile pentru toată lumea. Astfel că, dintre toate tulburările despre care am vorbit și în edițiile anterioare, cumva, pentru personalitatea evitantă se poate face mai mult și se poate obține o calitate a vieții cu succes. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor, și până data viitoare rămâneți în echilibru.